Proiectul Emerald a avut ca și principal obiectiv dezvoltarea unor resurse educaționale privind conceperea și realizarea unor sisteme biomecatronice care să vină în sprijinul persoanelor cu nevoi speciale, cum ar fi cele cu brațe amputate. Remarcabil a fost de asemenea faptul că în etapa de implementare a proiectului Emerald s-a reușit conceperea și realizarea unei platforme educaționale de tip Open Access, care a atras parteneri din afara consorțiului. La nivelul la care vorbim sunt deja peste 1000 de accesări de la universități din Europa, Asia și America ale acestei platforme. În cadrul evenimentelor care au fost organizate în cadrul proiectului Emerald, s-a reușit și atragerea unor firme interesate să investească în soluții privind conceperea și dezvoltarea unor sisteme biomecatronice pentru pacienți cu brațe amputate, firme care au stat la baza constituirii așa numitei rețele europene pentru realizarea prin printarea 3D a sistemelor biomecatronice biomimetice. Unele din aceste soluții, care au fost realizate de către profesori împreună cu studenții care au fost implicați în cadrul proiectului Emerald, alături de aceste firme, contribuind în mod practic și efectiv la sprijinirea unor pacienți reali cu brațe amputate în etapa finală de implementare a proiectului Emerald. Deci rezultatul proiectului, sau unul dintre rezultatele semnificative ale proiectului, constă în faptul că există brațe care sunt disponibile pentru persoanele care au nevoie. Mă refer la oameni cu brațe amputate la costuri rezonabile. Sigur, și materialele acolo sunt de natură să solicite anumite cercetări în viitor și nevoia de a îmbunătăți lucrurile, dar acest proiect a constituit premisa pentru a continua cercetările împreună cu partenerul norvegian.